Bună seara și bine ne-am regăsit aici la școala ezoterică. Ce faceți? Cum sunteți? Sănătoși, voioși, frumoși? Voioși și frumoși știu că sunteți, dar sănătoși sunteți? Cum adică nu sunteți voioși? Sunteți plini de voioșie. Bun, haideți să vedem ce se mai întâmplă prin viața persoanei care a plecat din viața dumneavoastră în urmă cu ceva timp și nu v-a spus de ce a plecat. Ca să clarifică câteva aspecte. Acest canal, indiferent că place sau nu place unei persoane sau unui grup de persoane, va rămâne așa cum l-am pornit, de a ne interesa de persoana care a plecat din viața noastră. Dacă mai facem și alte etalări, aici, colo, pentru vibrația zilei sau pentru horoscop și așa mai departe, este bonus. Dar, în principal, ne interesează persoana care a plecat din viața noastră. Da, a plecat din viața noastră. Multe persoane spun, dar nu mă mai interesează. Din moment ce îmi răspundeți că nu vă interesează și sunteți la o etalare despre persoana care a plecat, e clar că vă interesează, da? Adică, pur și simplu, afirmația este una care vă contrazice fapta. Apoi, mai sunt persoane care spun de ce vorbiți doar despre trecut. Vorbim despre trecut raportându-ne la prezentul în care trăim, în care noi vrem știri cu persoana care a plecat în trecut, dar de care nu ne-am desprins încă din punct de vedere emoțional. Am creat o formă de atașament nesănătos și ne interesează să vedem ce se mai întâmplă. Bun, da? Sper că am fost clară pentru persoanele care tot mă bombardează cu mesaje care nu o să vadă pagina. De ce așa, de ce așa? Uite de aia. Pentru că 1 și cu 1 fac 2, nu fac 3. Asta este un aspect. Al doilea, vă mulțumesc tuturor celor care v-ați abonat la acest canal. Dacă nu ați făcut-o, o puteți face acum și vă mulțumesc și dumneavoastră. Mulțumesc pentru că dați like, pentru că dați share și pentru că îmi scrieți. Cei care scrieți și scrieți foarte mult despre etalare, nu altceva, nu mă interesează, mă interesează despre etalare, vă spuneți părerea. Da, m-am regăsit, nu m-am regăsit, așa și așa și așa mai departe, mă umplu de bucurie. Vă mulțumesc. Și acestea fiind spuse, zic să procedem la drum, că, na, vorba aia, călătorul îi stă bine cu drumul. Haideți să vedem. A plecat din viața noastră, nu ne-a mai dat nicio explicație de ce a plecat. Vrem să vedem ce se mai întâmplă. O parte dintre dumneavoastră nici nu vi-l mai doriți sau nu vă mai doriți în viața dumneavoastră, dar există cumva o rană nevindecată în interiorul dumneavoastră și vreți cumva să vedeți că respectivul încă mai are nevoie de dumneavoastră, că vă regretă. Dar în momentul în care dumneavoastră doriți să vedeți că respectivul, respectiva vă regretă, este de fapt o problemă care trebuie tratată în interiorul dumneavoastră. Respectivul, respectiva este viața lui, facă ce vrea. Dar dacă dumneavoastră vă mai aruncați o privire prin etalările astea de pe YouTube, pe acest canal, pe alte canale și așa mai departe, e clar că aveți o problemă nerezolvată și acolo trebuie lucrat. Da? Adică despre asta vorbim. Nu ne interesează despre trecut, nu ne interesează fostul fosta și totuși ne uităm pe YouTube să vedem, să avem informații suplimentare. Ce se mai întâmplă? Nu, deci și afirmațiile contrazic fapta. Afirmăm una, dar facem alta. Este ca pisica care se șterge pe lăbuță și pe guriță, pe botic după ce a mâncat lapte și dă din cap stăpânei că nu a mâncat lapte. Ca așa se întâmplă. Bun, nu este o ceartă, nu este reproș, este doar o constatare ceea ce am făcut acum, da? Ca să nu ne supărăm unii pe alții. Bun. Și energia generală în care regăsim această persoană a dumneavoastră este judecata. Judecata îmi spune că această persoană a dumneavoastră are un moment de trezire spirituală sau se află cumva într-o etapă de viață în care plătește printr-o pedeapsă dată de divinitate niște acțiuni pe care le-a făcut la un moment dat împotriva dumneavoastră, împotriva altei persoane și care nu au fost în concordanță cu dorința divinității, da? Judecata. Judecata mai poate fi de altfel și dorința acestei persoane a dumneavoastră de a-și cere iertare de la dumneavoastră, mai ales în contextul în care acum trece prin judecată divină.
Bun, și etalarea începe cu regina de bâte. Regina de bâte, persoana dumneavoastră, dacă sunteți bărbați, este o regină de bâte. Dacă sunteți femei, persoana cu care se află bărbatul dumneavoastră în relație este o regină de bâte. Deci regina de bâte este energia o energie în care persoana respectivă este foarte sigură pe sine, are o profesie recunoscută în societate, adică un statut social, este șarmantă, uneori se poate alinta, mai ales dacă această energie este feminină, devine ca o pisicuță, se bagă pe sub pielea persoanei cu care coabitează în cadrul parteneriatului conjugal și așa mai departe. Da? Bun, 7 de bâte. 7 de bâte îmi spune că totuși în parteneriatul ăsta conjugal, în care pare să fie totuși totul flower power, există niște obstacole în care în fiecare zi există ceva de rezolvat pe listă. Da? Doamna arată la tablă ce trebuie să se facă în fiecare zi. Și cumva, deci această regină de bâte, această energie este cea care conduce în mariajul respectiv. Vorbim aici de hierofant, de instituția căsătoriei, marele preot, adică energia feminină de aici este cea care taie și spânzură. Ea spune, trebuie să facem asta. Și ce facem astăzi? Întreabă persoana dumneavoastră. Și energia feminină sau regina de bâte zice, facem în felul următor. Dacă e bărbat, dumneavoastră sunteți bărbați și femeia dumneavoastră este regina de bâte, bărbatul respectiv îi spune, draga mea, astăzi trebuie să faci o ciorbă de potroace. Glumesc, evident, încerc să detensionez atmosfera. Iar dacă sunteți femei, bărbatul dumneavoastră îi spune doamnei, tot la fel, draga mea, astăzi îmi face o ciorbă de potroace, cum făcea fosta, nu făcea nimeni, dar asta e. Bun, am detensionat atmosfera și mergem mai departe. 10 de spade. Persoana dumneavoastră se simte rănită în cadrul acestui parteneriat conjugal, ce-o fie el acolo, parteneriat relațional. Este foarte... 10 de săbi înseamnă un capitol pe final, adică s-a terminat ceva, se închide ceva, începe o nouă etapă în viața sa. 9 de cupe. 9 de cupe îmi spune că este total nemulțumită vis-a-vis de atitudinea pe care o afișează partenera cu care se află în relație acum, căci acest parteneră, fiind în energia unei regine de bâte, normal că se valorizează, își cunoaște valoarea și se pune în evidență cu 9 de cupe, nu așteaptă prea mult să îi se valideze, să fie validat, nu așteaptă ridicarea stimei de sine, pentru că regina de bâte își cunoaște valoarea. Regina de bâte se impune chiar și cu o bâtă, adică ia bâta în mână și se impune și impune punctul de vedere. Deci, nu așteaptă validare, nu așteaptă ca partenera dumneavoastră să-i spună, Doamne, ești atât de minunată, ești atât de perfect și așa mai departe. Nu, pentru că regina de bâte își cunoaște valoarea, nu are nevoie de complimente, ea știe exact, punct ochit, punct lovit. Dar partenerul dumneavoastră, pentru că ea are o atitudine de genul acesta în această etapă a relației lor, este foarte trist, se simte rănit și supărat și cumva și foarte, foarte obosit, pentru că avem un 10 de bâte. Adică e ceva, o situație împovărătoare acolo. Poate că are prea multe responsabilități sau delegat prea multe activități în cadrul familiei. Poate că au o afacere împreună și muncește mai mult persoana dumneavoastră decât cealaltă persoană și atunci sigur că se simte foarte obosită, foarte frustrată și chiar rănită pentru că nu este înțeleasă de persoana aceea, da? Energia unei regine de spade, geme, balanță, vărsător. Da, aici poate fi berbec, leu, săgetător, da? Energia reginei de bâte. Berbec, leu, săgetător, balanță, avem regina de spade, geme în balanță, vărsător. Evident, poate fi ascendent, poate fi descendent, nodul nord, nodul sud, una dintre planete cu marcaj și așa mai departe. Această energie a reginei de spade poate să aparțină partenerei dumneavoastră, să se simtă profund rănită, să-și fi ridicat așa un fel de zid, o fortăreață, să-și fi protejat inima sau să se protejeze chiar mental, poate este atacat verbal și atunci își protejează mentalul, este atacată verbal, pentru că probabil că, vedeți, aici există o doamnă care are un caiet sau o foaie de hârtie și îi spune respective din fața sa ce trebuie să facă, cum să facă și așa mai departe. Adică este exact ce am spus, o situație în care persoana dumneavoastră se simte lipsită de valoare, se simte
trimisă la colțul de rușine, are de făcut anumite activități în funcție de cum vrea persoana cu care se află în relație, are de făcut anumite activități și ar vrea să se odihnească, nu o să poată să se odihnească, că ce să vezi, trebuie să facă acele activități. Dar ce își dorește până la urmă persoana dumneavoastră? Își dorește un 6 de spade, să lase în spate această relație matrimonială din acest hierofant, instituția căsătoriei, da? Să o lase în spate și cu 6 de spade să vină spre o zonă mai luminoasă unde avem aici galben. Întunericul lasă în spate și galben vine către o zonă mai luminoasă. Și unde să aibă ea, persoana asta dragă dumneavoastră, zona mai luminoasă, dacă nu în 10 de cupe, în familia pe care ați avut-o împreună. O familie fericită, o familie bucuroasă, o familie în care toată lumea era, avea un consens general, adică pur și simplu, da, tot scrie, ca întotdeauna ce să facem, scrie, în fine. Deci, în cadrul relației cu dumneavoastră, deci regretă foarte mult căsnicia cu dumneavoastră, 10 de cupe, relația fericită, liniștită pe care o avea cu dumneavoastră. 5 de cupe. 5 de cupe, ba mai mult, persoana noastră se simte singură, tristă, abandonată, are momente de singurătate, momente în care probabil că se gândește la relația matrimonială pe care a avut-o cu dumneavoastră și cu cât realizează că nu mai poate să revină asupra acestei relații, să vă determine să faceți o concesie sau poate nu vrea să plece din relația de dincolo pentru a nu părea că abdică din situația respectivă și se întoarce către dumneavoastră, aerul condiționat îmi face năsul cu varză, și se întoarce către dumneavoastră așa spășită. Nu, adică există un pic și de, în energia acestei regine de spade, care este persoana dumneavoastră, există și un pic de tărie de caracter, un pic de orgoliu, de nu mă las așa de ușor doborâtă. Adică am prestanța mea, am, cum spunea bunica, am ambiția mea de bărbat și nu ies de supat. Am ambiția mea de femeie și nu mai știu ce fac. Da? Cam în stilul acesta. Nu vine către dumneavoastră pentru că știe că aveți un blocaj mental și ne-a ieșit și la etalarea trecută, vă puteți uita și la ea dacă vă este de folos. Nu vine către dumneavoastră pentru că știe că v-a creat un blocaj mental și blocajul mental este pe faptul că nu ați putea să iertați felul în care a plecat din viața dumneavoastră. Adică și chiar dacă și-ar dori în ultimă instanță să vină către dumneavoastră, totuși are oarece rețineri pentru că se gândește, așa cum am spus și rândul trecut, s-ar putea să-i deschideți ușa, s-ar putea să nu-i o deschideți, iar dacă i-ați deschis-o, în minutul următor, cel mult un minut de conversație, să-i spuneți și la ce te-ai întors, nu? Apoi am eremitul. Eremitul este cineva din zodia Fecioarei. Eremitul îmi spune că are momente în care se izolează cu bună știință această persoană a dumneavoastră pentru a-și căuta lumina interioară. Nu degeaba are momentul de trezire spirituală de aici sau se află în judecată divină pentru că a realizat că a greșit foarte, foarte mult. Aici alături există, lângă cada cu apă, o carte în care pur și simplu își urmărește toate păcatele pe care le-a avut. Caută să se căiască pentru aceste păcate pe care le-a făcut, pentru aceste nedreptăți pe care le-a produs oamenilor care la un moment dat au făcut parte din viața acestei persoane a dumneavoastră. Haideți să și clarificăm. Am spus că persoana cu care se află partenera dumneavoastră se află într-o energie a unei regine de bâte, o femeie sau un bărbat puternic, arogant, care au un statut social bine determinat, o situație financiară destul de bunicică și care pune la colțul de rușine partenerul dumneavoastră, da? Bun, această persoană, această regină de bâte, această energie a reginei de bâte, așa cum am spus, ni se clarifică cu 10 de bâte, această persoană care duce în spate 2 copii în 10 de bâte este persoana dumneavoastră. Poate că persoana către care a plecat persoana dumneavoastră chiar are 2 copii, copiii săi proprii, care au devenit o responsabilitate directă pentru persoana dumneavoastră și firește că nu-i convine. De ce? Pentru că la momentul la care s-a dus către acea relație, partenera dumneavoastră s-a dus pentru un paș de cupe, s-a dus acolo să îi se umple cupa cu iubire, să fie iubită, drăguță,
gălită persoana dumneavoastră, dar până la urmă s-a trezit cu un card de responsabilități de care chiar fugea persoana dumneavoastră, nu? Pentru că de-aia a plecat dintr-un mariaj de mai multă vreme, mai mulți ani pentru o parte dintre dumneavoastră, 15, 20, 21 de ani, poate chiar un 35 de ani, pentru că sunt și persoane care am înțeles că sunt trecute de 60 și ceva de ani și sunt căsătorite de vreme. Și atunci, normal că vorbim de aceste persoane. Bun, apoi am spus că în acel mariaj, întotdeauna persoana dumneavoastră trece de obstacole, acea relație este o relație, o cursă cu obstacole, tot timpul persoana dumneavoastră pare să fie scoasă la tablă și îi se spune, astăzi trebuie să faci asta. Și mi este clarificat de un 6 de spade, dacă mai era nevoie, îl avem o dată aici, 6 de spade, și îl mai avem o dată ca și clarificator aici. Deci persoana noastră nu-și dorește altceva în momentul de față decât să plece de acolo. Și da, persoana dumneavoastră este regina de spade, energia reginei de spade de aici, căci aici îl regăsim în energie masculină sau regăsim persoana aceasta într-o energie masculină a unui rege de spade, gem în balanță vărsător. Deci uneori persoana dumneavoastră, chiar dacă este femeie, se poate scutura așa și face așa și spune nu mai vreau să mai fac ce-mi spui, nu mai vreau să fac lucrul ăsta, vreau să plec din relația asta. Adică se burzulește, să zic eu așa, inventez un cuvânt acum, dar nu l-am inventat, eu n-am mai auzit. Deci are o relație destul de tensionată, are o relație în care se pune mare presiune pe această persoană a dumneavoastră și atunci singura dorință pe care o are în momentul de față este să poată să iasă din acea relație cu 6 de spade, să plece mai departe. Adică este cumva constrânsă persoana dumneavoastră să-și asume responsabilități, așa cum am spus, poate educarea, creșterea, sponsorizarea unor copii care până la urmă s-ar putea să nu fie copiii săi proprii. Instituția căsătoriei, Hierofantul Marele Preot, clarificat de stea și de asul de cupe. Nu pot să spun că persoana dumneavoastră nu a încercat, ba da, a încercat să aibă un nou început, a încercat să o dea, să zicem așa, mai neortodox, limbaj mai neortodox, să o dea la pace cu persoana cu care este în relație, să vindece acea relație, a încercat să aibă un nou început plin de pasiune cu asul de cupe, a căutat noi oportunități, au fost poate chiar într-o vacanță, au mers undeva unde au consumat bunătăți, delicatese sau așa mai departe, doar cu gândul de a resuscita, de a vindeca acea relație și de a merge în continuare. Adică totuși nu pot să spun că nu și-a dorit această relație acolo, ba din contră și-a dorit-o, a făcut lucruri poate chiar împotriva voinței sale, doar să bine dispună persoana cu care se află în relație. Poate că în relația cu dumneavoastră nu era atât de generoasă, dar în relația de dincolo a încercat să salveze relația făcând ce a considerat că ar putea să salveze. Din contră, nu a salvat. Pentru că 10 de spade se simte profund rănită persoana dumneavoastră, 3 de monede. Există aici o relație de trio, deci se pare că persoana cu care este partenera dumneavoastră este într-o relație cu o persoană, iar acea persoană mai are pe altcineva și mi este clarificat apoi de justiție. Adică vorbim de dreptatea divină, exact ce am spus aici în judecata divină, da? Acolo în relația respectivă a intervenit divinitatea să facă curățenie. Ce să facem? Uneori și divinitatea, de sus din cer de acolo, dă perdelele deoparte și spune, ia să plecați voi arhanghelul cutare cu arhanghelul cutare și să faceți curățenie puțin cu măturica spirituală prin curtea lui Xulescu. Și pentru că veni vorba de chestia asta, m-ați tot întrebat că multe persoane se spun pe aici, pe YouTube, că au calități paranormale și așa mai departe. În momentul în care avem calități paranormale, nu prea ne... Știți cum este? Cine cunoaște tace și cine nu cunoaște vorbește. Ca să vă faceți o idee despre toate aceste persoane care spun că stăpânesc anumite chestiuțe. Ce pot să vă spun eu din punctul meu de vedere al claraudiției? Claraudiția mea, în momentul în care am un mesaj,
așa cum a fost, vorbeam cu fiica mea la telefon, vorbeam despre ginele meu și avuseseră ei o discuție cumva și am zis, ei, Doamne, iartă-mă, doar nu s-a spânzurat. Dar în momentul respectiv am avut viziunea lui Ciprian în ștreang și 2 ore mai târziu ginele meu era în ștreang. Deci asta este una dintre clar audiții, clar viziuni, cum vreți să doriți, cum vreți să o luați. Aseară mă uitam pe fereastră și am văzut ferestrele larg deschise peste stradă, la casa de peste stradă și mesajul care a venit, a murit Mimi. Puțin mai târziu au venit 2 ambulanțe smurt, a murit Mimi. Acum 2 dimineți m-am trezit, sunt singură, locuiesc singură în toată casa și am simțit o prezență străină, iar mesajul a fost, o prezență străină se află în casa ta. Și am întrebat cine este. Și răspunsul a fost mama ta. Și am zis, bun, du-te în lumina lui Dumnezeu unde ți este locul. Pentru că nu vreau deocamdată să iau contact cu mama. Simplu. Deci cam astea sunt. Cei care spun că fac etalări și în momentul etalării a venit o informație că... Nu, hai să fim rezonabili. Nu vă lăsați așa de duși, știu, cu minciunica, cu zăhărelul. Am vrut să clarific asta pentru că probabil trebuia să fac lucrul acesta. Nu-mi stă în caracter, înseamnă să mă cobor și vorba lui Nicolae Iorga, nu te pune cu proștii că te bat cu migălit rafinament, te aduc la nivelul lor și te bat cu migălit rafinament, dar dacă am simțit nevoia să o fac, e clar că cineva de aici pune prea mare preț pe o persoană de asta care se crede mare tarotolog, să zicem, indiferent de sex, și atunci trebuie să știți că nu trebuie să aveți încredere în persoana respectivă. Simplu ca bună ziua. Și 9 de cupe clarificat de 8 de cupe și de 5 de monede. Am spus că persoana aceasta cumva este nemulțumită de situația pe care o are acolo. 8 de cupe vrea să iasă din relația aceea, dacă mai era nevoie 8 de cupe după ce a apărut de 2 ori 6 de spade, că își dorește un alt început în altă parte. De ce? Pentru că nu are bani, 5-ul de monede, și nu are energie, nu mai are puterea de a-i face, din punct de vedere energetic, de a-i face față persoanei cu care este în relație. Și dacă vă amintiți, ne-a ieșit la ultima etalare că într-adevăr este într-o relație cu o persoană diabolică. Doamne ferește! Bun. 10 de bâte. Am spus că se simte foarte împovărată, foarte obosită persoana aceasta. 5 de monede ca și confirmare ne spune că într-adevăr este foarte obosită. Dar 5 de monede ne mai spune și că are posibilitatea să-și schimbe viața, are posibilitatea să plece, dacă se decide hotărât să plece, nimeni nu va opri, doar trebuie să-și dorească cu adevărat, să ia atitudine. 10 de bâte, am spus că este obosită, își dorește cu soarele să se revitalizeze, să aibă din nou forță, putere de a face lucruri pe care le făcea înainte, și 7 de monede este exact că își dorește să facă niște activități din trecut pe care le făcea înainte. Adică pur și simplu ar dori să reia poate niște proiecte, poate că mergea să facă drumeții pe multe sau nu știu, și acum în ultima perioadă persoana cu care e în relație a zis nu mai mergem nicăieri că nu avem bani. Iar persoana noastră se simte privată de libertate, de libertatea de a lua decizii. Și cealaltă dacă stă într-o relație toxică, nu? Bun. Apoi, am spus că persoana dumneavoastră este în energia unei regine de spade și mi este clarificat de un cavaler de spade și de judecată. Deci, întotdeauna persoana aceasta a dumneavoastră, așa cum v-am spus, energia reginei de spade a determinat-o să se retragă în forul propriu și să se apere, să se protejeze, pentru că acea persoană cu care este în relație, 90% din timp este în energia unui cavaler de spade. Cavalerul de spade în alte cărți, de fapt în marea majoritate a cărților, vine cu sabia scoasă. Nu o să-l vedem niciodată cu sabia în teacă. El vine cu sabia scoasă, el totdeauna are ceva de apărat, ceva de impus, ceva de făcut. Și atunci persoana cu care se află partenera dumneavoastră în relație, tot timpul are de făcut față unor disensiuni conjugale. Iar judecata îmi spune aici că a ajuns în momentul de față să realizeze cam ce trăiește alături de acea persoană cu care se află acum în parteneriatul conjugal. Adică datorită acestei judecăți divine în care îi se întâmplă niște lucruri și plătește și în care ar vrea să-și ceară iertare de la dumneavoastră, și aici unde are un moment de trezire spirituală în care realizează că tot ce pățește acolo este din nou ca o pedeapsă divină, determină persoana aceasta a dumneavoastră să se simtă cumva, să simtă nevoia să se închidă în propriul for interior, da? Adică în acea energie de regină de spade.
Bun. 6 de spade, am spus că își dorește să plece din acea relație, să vină către o zonă mai caldă, mai însorită, cu soare, da? Pentru că 9 de cupe îmi clarifică dorința sa de a avea o situație mulțumitoare, fericită. Cumva 9 de cupe aș putea să o iau aici ca un fel de... Persoana noastră poate fi privită de cealaltă persoană că este egoistă, că se prioritizează, dar aș putea să o iau că persoana dumneavoastră vrea să se protejeze, ca un fel de formă de autoprotecție ar suna plecarea aceasta din relația respectivă, pentru că dorește cu temperanța să ajungă să se tempereze, să se echilibreze, să poată să-și echilibreze interiorul cu exteriorul. De ce? Pentru că în interiorul persoanei dumneavoastră există foarte multă frustrare, resentimente, furie, iar în exterior arată cu totul altceva și își dorește cumva să-și recapete adevăratul sine, adică s-a săturat tot să facă jocul măștilor. S-a săturat să facă jocul măștilor, o să numim și etalarea, da? S-a săturat să facă jocul măștilor. Ce drăguț! Da, să știți că eu după aia plec afară. Mă duc afară, nu stau în casă. În fiecare seară este afară. E prea cald în casă, de asta tot timpul sunt cu aerul condiționat, de asta încurge nasul. Bun. Am spus că își dorește tare mult să se întoarcă la dumneavoastră, da? 10 de cupe la familia fericită pe care a avut-o. Ba mai mult, 10 de monede. Realizează acum că a avut cu dumneavoastră o familie tradițională, o familie super fericită. Wow! Și hierofantul. Adică pur și simplu, chiar, e foarte ciudat. Spunem așa titlul, persoana din trecut s-a săturat să mai facă jocul măștilor și își dorește, își dorește din toată ființa să se întoarcă la familia tradițională. Nu știu, vedem, ne decidem. Dar e foarte, foarte drăguț. Deci regretă familia pe care a avut-o cu dumneavoastră, o familie fericită, o familie tradițională, 10 de monede putem să luăm și ca o situație financiară stabilă și hierofant, o căsnicie foarte, foarte, în care fiecare știa ce trebuie să facă, cum să facă și așa mai departe. Wow, wow, să iasă toate 3 cărțile. Deci regretă foarte mult mariajul cu dumneavoastră, relația, că poate o parte din nici nu ați fost căsătoriți. Nu uitați că este o etalare cu energie colectivă și se poate potrivi parțial, deloc sau total. Așa cum am văzut că nu marea majoritate, dar sunt câteva persoane care spun că s-a potrivit 100%, că a fost o etalare personală, că a fost special pentru dumnealor și așa mai departe. Am spus că se simte singură această persoană a dumneavoastră, a nimănui, abandonată, exact ca și femeia aceasta de aici. Și de multe ori acest abandon, adică când este lăsată în spate de persoana cu care conviețuiește, se gândește la dumneavoastră, care consideră că îi sunteți 2 de cupe, suflet pereche, și se izolează în singurătate căutând lumina, drumul către dumneavoastră, soluții de a se întoarce în viața dumneavoastră. Wow, ce frumos! Și pot să vă anunț pe această cale, Florin nu știu cât mi-a zis, nu e adevărat că nu s-a întors. Repet, este o etalare colectivă și nu o să-ți vină să crezi, dragă Florin, dar pentru 4-5 persoane chiar s-a întors la etalarea trecută, când am spus că dacă se întoarce persoana respectivă și chiar atunci în duminica trecută s-a întors la 4-5 persoane. Ca să vezi, Florin. Unde dai și unde crapă. Dacă Florin era Florin și nu era vreun coleg tarotolog care are așa un fel de nod în gât, pentru că, oamenii în loc să înțeleagă să fie buni și să fie oameni adevărați de calitate și să dea voie adevăratului sine să iasă în evidență, pun o mască acolo și se dau ceea ce nu sunt. Și nu este ok. Chiar nu e ok, vă rog să mă credeți. Fii tu însuți. Pune tot ce vrei tu în cuvintele tale. Și când ai pus în cuvintele tale, pune o bucată din suflet. Pune o bucată din suflet. Da, sunt într-un moment în care sunt foarte plictisită, saturată de foarte multe inepții pe care le-am văzut în ultima perioadă și le-am văzut pentru că mi-ați scris dumneavoastră, ați văzut ce ați zis cu tare, la minutul cu tare și așa mai departe. M-am săturat. Nu mai îmi trimiteți toate inepțiile acestor așa ziși tarotologi.
Dacă vreți să rămâneți cu mine pe canal e ok, dacă vreți să mergeți pe canalul lor este la fel de ok, dar n-aș vrea să mai îmi pierd timpul cu aceste inepții. Bun, 8-ul de spade, am spus că știe, și-ar dori să se întoarcă acasă, vedeți, toate cărțile astea spun, dar nu se întoarce pentru că știe ce blocaj mental aveți, pentru că v-a rănit și nu puteți să treceți de acel impas. Nu puteți să treceți de acel impas și totuși cu pajul de spade vă urmărește, vă ia pulsul, sub o formă sau alta, pe rețelele de socializare, prin prieteni, poate chiar trece prin fața casei dumneavoastră și aruncă o privire în curte și știu pentru cine spun, cunosc 2-3 persoane care locuiesc pe stradă cu fostul, adică să știți că cam așa pe stilul ăsta. Și ceva se va întâmpla, cu sau fără acordul dumneavoastră, ceva se va întâmpla pentru că roata destinului îmi clarifică un 8 de spade. Roata destinului s-ar putea să vă ridice blocajul mental în care să spuneți îl iert sau o iert, dar nu mai primesc înapoi, nu-l mai primesc înapoi. Sau roata destinului s-ar putea să vă spună, băi, până la urmă a greșit și el, a greșit și am greșit și eu, a greșit și ea, am greșit și eu, de dragul copiilor, hai să o mai dăm o dată, să mai dăm o șansă mariajului nostru. Deci ceva cu roata destinului în ce privește blocajul mental și în a ierta această persoană se va întâmpla un wow de bine, wow de rău, nu știu să vă spun. Bun. Am spus că se izolează deseori în eremit, își caută lumina interioară, face un fel de radiografie a păcatelor pe care le-a făcut de-a lungul vieții, poate nu păcat în forma pe care o știm, poate a greșelilor, a acțiunilor care au avut efect dăunător asupra vieții altor persoane și cu asul de monede își dorește să o ia de la capăt, dar își dorește să o ia de la capăt cumva cu împăratul, pentru o parte dintre dumneavoastră ar putea chiar să își dorească să o ia de la capăt, să renunțe la divorț, pentru că o parte s-ar putea să fiți în divorț, altă parte să poată să se întoarcă în relația cu dumneavoastră, în sensul să încheiați un nou act de căsătorie. Ideea este că parcă își dorește să apeleze totuși la o terță persoană care poartă uniformă, ca această persoană să intervină pe lângă dumneavoastră pentru ca dumneavoastră inițial să purtați o discuție, știu eu, edificatoare, clarificatoare pentru a înțelege de ce a activat sau de ce a acționat, de ce a acționat într-un fel sau în altul. Bun, deci să recapitulăm, că știu că vă ajută. Persoana dumneavoastră este în energie cu o regină de bâte, berbec, leu, săgetător. Această persoană pune presiune 10 de bâte pe persoana dumneavoastră, care se aștepta să aibă o viață de huzur cu un paș de cupe. Bun, persoana dumneavoastră în fiecare zi are de îndeplinit o listă de sarcini, ceea ce o obosește foarte mult, consideră că face cursa cu obstacole. Uneori este în energia unui rege de spade, dacă e femeie, intră în energie masculină și este foarte supărat și răzvrătită persoana dumneavoastră și ce își dorește este un 6 de spade să plece din relația respectivă. Hierofantul. Această căsătorie a luptat să o salveze cu partenera sau această relație cu partenera cu care este, a avut tendința sau a făcut ceva să aibă un as de cupe, au călătorit prin lume, au făcut ceva care să salveze cu steaua relația, dar nu a funcționat. 10 de spade, este profund rănită această persoană a dumneavoastră pentru că ce se întâmplă? Dincolo de faptul că nu a funcționat și de faptul că a încercat să facă pe plac persoanei respective, persoana respectivă i-a făcut ce v-a făcut persoana dumneavoastră, adică a trădat-o pe această persoană a dumneavoastră. Și atunci persoana dumneavoastră simte sau se analizează din când în când și realizează că cu justiția își primește karma, că este o plată karmică. Realizează într-adevăr de 2 ori cu judecata, odată la baza pachetului și odată ca și clarificator, că ceea ce face în viața asta se plătește aici și nu în altă parte.
9 de cupe clarificat de 8 de cupe și de un 5 de monede. Așadar, persoana dumneavoastră vrea să plece de acolo, să trăiască o situație mulțumitoare, ar putea să fie percepută de cealaltă ca și cum ar fi egoist, dar e doar o formă de autoprotecție. Cu 8 de cupe dorește să lase situația în care se află, trădarea din 10 de spade să o lase în spate și 5 de monede se simte lipsită de energie, simte că toată lumea în jurul său este bine, doar ea nu este bine, dar aici vorbim de o victimizare, căci în 5 de spade poate foarte bine, ca și în 6 de spade, să plece, în 5 de spade poate să ceară ajutor, dacă e bolnavă la pat, poate să cheme un prieten și să o urce în taxi. 10 de bâte, am spus că se simte foarte obosită, împovărată, s-a săturat să poarte greutățile întregii familii în care este acum pe umerii săi, își dorește tare mult să se revitalizeze, să poată să o ia de la capăt, să facă lucruri pe care le făcea cu ușurință înainte. 7 de monede făcea niște lucruri pe care acum nu-și mai permite, poate că își dorește să se revitalizeze financiar, simt nevoia să adaug, și neavând bani, nu mai poate să facă niște lucruri. Na, să se distreze. Intră în energia reginei de spade, geme în balanță, vărsător, pentru că în fiecare zi persoana cu care este în relație îl tratează cu aceeași energie a unui cavaler de spade, adică tot așa cu un aer rece, cu spada scoasă și așa mai departe. Ceea ce are acest comportament al persoanei respective față de partenera dumneavoastră duce către un moment de trezire spirituală al partenerei dumneavoastră, în care realizează: wow, ce să vezi, sunt manipulat, ce să vezi, sunt muncit la greu, folosită. Apoi 6 de spade își dorește să lase zona de întuneric, de negru în spate și să se ducă către zona luminoasă. 9 de cupe ar putea să pară egoist, dar e doar o formă de autoprotecție, da? Și temperanța își dorește să plece din relația respectivă pentru că își dorește să se echilibreze, pentru că este plină de ură, de frustrare, de resentimente, de oboseală și există o disarmonie totală în persoana dumneavoastră. Regretă enorm 10 de cupe pe care l-a avut cu dumneavoastră, ba mai mult 10 de monede și ar dori, dacă ar fi posibil, și o nouă relație cu dumneavoastră, un nou parteneriat conjugal cu Hierofantul. Apoi 5 de cupe se simte deseori tristă, singură, abandonată. Ba mai mult, poate că uneori se izolează singură în singurătatea Hierofantului și caută lumina interioară, caută soluții pentru a ajunge la dumneavoastră, la un 2 de cupe, care, din punctul de vedere al persoanei dumneavoastră, se pare că i-ați fi partener suflet pereche. Știe că aveți un blocaj mental, da, dumneavoastră aveți un blocaj mental pentru felul în care v-a tratat, vă spionează pe rețele de socializare, poate vă deblochează uneori noaptea pe WhatsApp și se uită când ați fost ultima dată vizibilă pe WhatsApp, dar ceea ce se va întâmpla, indiferent de ce aveți dumneavoastră blocaj mental sau nu aveți, va interveni divinitatea cu roata destinului, cu roata norocului și va schimba puțin energia. Apoi am spus încă o dată, dacă ați văzut, s-au repetat foarte mult cărțile, 9 de cupe, Hierofantul, Judecata, Eremitul, deci foarte mult. Atunci când într-o etalare se repetă cărțile, înseamnă că într-o proporție destul de mare ea este reală, ca să știți și acest lucru. Se retrage deseori, se autoexilează, se izolează în singurătate, unde reflectă la un nou început alături de dumneavoastră cu asul de monede, dar cumva fie se gândește, dacă sunteți în relație de divorț, să vă spună că nu vrea să mai divorțeze, vrea să renunțe, dar totuși nu vă caută momentan, fie își dorește să se întoarcă acasă și cumva să vă propună: hai să ne mai căsătorim odată, sau să apeleze la cineva care poartă uniformă, un psiholog, un consilier sau ceva de genul acesta pentru a vă ajuta să veniți din nou împreună.
Și am spus, energia generală de la baza pachetului este judecata și ca să vedeți cavalerul de spade sub judecata, dacă vă amintiți și aici avem judecata și cavalerul de spade, da, care ne clarifică. Deci, încă o dată ni se spune că persoana dumneavoastră a realizat că este într-o relație în care este pedepsit cumva de divinitate, realizează că persoana respectivă este o persoană toxică pentru persoana dumneavoastră și caută pe cât posibil să plece pe aici ție drumul, știți cum mai spun eu câteodată. Adică nu este ok persoana dumneavoastră, din păcate. S-a săturat, așa cum am spus, să participe la jocul măștilor. Să mai joace jocul măștilor. Haideți să vedem niște mesaje de final de la oracolul îngerilor, ceva care ar putea să ne mai aducă un plus de informație. Wow! Da. Deci, persoana dumneavoastră caută să vindece această relație a dumneavoastră, improving healing, improvizează ceva pentru a vindeca, take action, va lua acțiune, da, va lua acțiune persoana dumneavoastră și trust, ai încredere, aveți încredere că va face ceva ca să rezolvă situația aceasta, să iasă din relația toxică în care se află și să vă contacteze. Este a doua săptămână la rând în care ni se spune acest lucru. Dar, repet, pentru cei care nu vi se împlinește această dorință, pentru cei care așteptați să fiți contactați și nu sunteți contactați, nu vă mai luați după etalările colective. În etalările colective, eu ca și tarotolog preiau energia acelor persoane care au o energie mai puternică și atunci poate că etalarea merge în sensul acelor persoane. Pentru ele este acea energie, aceste răspunsuri sunt pentru ele, de aceea și o parte dintre aceste persoane pot să fie cele care spun da, s-a întors, chiar atunci duminică la câteva ore m-a contactat nu știu cum, sau m-a sunat prietenul lui, sau uitați-vă în comentariile de data trecută, de la etalarea trecută, deci nu inventez nimic. Toată viața mea am fost omul care mi-a plăcut adevărul, iar dacă am folosit un citat, am spus întotdeauna că nu mi-aparține, am spus cum spunea cu tare sau cu tare sau cu tare. Dacă nu mi-aminteam sau nu știam cui aparține citatul, spuneam așa cum spunea nu mai știu cine. Deci întotdeauna am dat înapoi ceea ce nu mi-a aparținut. Vă mulțumesc pentru like, pentru share, pentru că v-ați abonat la acest canal, este gratuit. Dacă nu ați făcut-o, o puteți face acum. Vă port în inima mea oriunde mă duc. Știți asta. Haideți să ne îmbrățișăm, fuga, fuga, haideți toată lumea, haideți și dumneavoastră, că n-am reproșat nimănui nimic. Mai ales dumneavoastră, celor care mă iubiți și sunteți aici, pentru că mulți dintre dumneavoastră, multe persoane, mulți dintre dumneavoastră, cei care sunteți aici, m-ați îndrăgit. Așa cum spuneți o parte dintre dumneavoastră că vă este dragă vocea mea și ascultați etalarea nu neapărat pentru etalare. Vă mulțumesc și vă iubesc. Cu Dumnezeu înainte, nimic fără Dumnezeu, dragii mei.